Bună ziua, domnule prim-ministru, onorați miniștri, autorități locale. Am convocat această videoconferință pentru că avem o situație foarte specială în Suceava. Vreau să discutăm ce s-a făcut și ce se va face pentru a rezolva cât se poate de repede această criză creată prin carantinarea Sucevei și a comunelor din jur. Dați-mi voie să încep cu o clarificare pentru suceveni. Suntem alături de voi, dragi suceveni, iar această măsură nu este o sancțiune pentru Suceava sau pentru oamenii din Suceava. Această carantină este o măsură absolut necesară pentru a vă proteja pe voi și pentru a îngrădi răspândirea virusului în zona Sucevei. Autoritățile, și cele centrale și cele locale, au primit sarcină foarte clară de a asigura absolut tot ce este necesar în Suceava pentru a permite revenirea cu cât mai repede, cu atât mai bine, într-o stare de normalitate. Nu se va întrerupe în niciun fel aprovizionarea municipiului Suceava și a comunelor din jur. Economia din zonă, atât cât funcționează, trebuie să meargă mai departe. Acum, avem câteva chestiuni care totuși nu funcționează și trebuie să fie reglementate foarte urgent. Pentru asta am avut în cursul zilei de astăzi discuții separate cu domnul prim-ministru Orban, cu domnul ministru Vela, cu domnul ministru Tătaru și am stabilit deja în mare care sunt liniile de acțiune. Aș vrea acum să le rezum un pic ca să înțeleagă toată lumea ce trebuie să facem în și pentru Suceava. Din acest motiv am invitat în videoconferință și pe reprezentanții autorităților locale și deconcentrate din Suceava și pot să vă spun de pe acum, mă bazez pe voi toți, fiindcă sucevenii așteaptă de la noi soluții. Eu sunt hotărât să livrăm aceste soluții. Sunt câteva probleme care pot fi rezolvate într-un timp rezonabil. Aș începe cu chestiunea Spitalului Județean din Suceava. Este o unitate în care știm cu toții că, din păcate, au apărut probleme care s-au propagat. Acum, nu este momentul să vedem ce și cum s-a întâmplat până în acest moment. Asta este treaba altor autorități. Ceea ce trebuie noi să facem acum este să repunem urgent în funcțiune spitalul din Suceava. Pentru asta este la Suceava domnul ministru al Sănătății, domnul Tătaru, împreună cu domnul secretar de stat Oprea, iar domnul secretar de stat Oprea are o sarcină foarte clară, să repună spitalul în funcțiune. Va rămâne acolo, domnul Oprea, pentru perioada următoare, pentru a se îngriji de conducerea operativă a spitalului. Este corect, este oportun și este necesar să se introducă proceduri militare, deci o militarizare a spitalului pentru a reveni foarte rapid la normalitate. Este nevoie, evident, ca spitalul să fie dotat cu tot ce este necesar, în așa fel încât personalul medical, medicii, să fie protejați. Din informațiile mele, în acest moment, în spital, au fost deja livrate 5.000 de combinezoane pentru medici și personalul medical, de asemenea 20.000 de măști de protecție, de mănuși
inclusiv medicamente specifice pentru bolnavii de COVID. Toate aceste lucruri trebuie puse urgent la dispoziția personalului medical. Procedurile trebuie verificate și actualizate. Este nevoie să se facă o dezinfecție profundă și în spital și posibil și în oraș. Pentru asta există o echipă specială de dezinfecție care va veni din Dorohoi și se va ocupa de aceste lucruri. Este nevoie de testarea urgentă a personalului medical, care sigur poate să revină în spital în măsura în care se vindecă. Este nevoie de încă un aparat de testare care va fi pus la dispoziție în timpul cel mai scurt. Deci, medicamente sunt, material de protecție este, proceduri sunt, conducere este, resursa umană există în spitalul din Suceava și mă adresez în mod expres și special medicilor și personalului medical din Spitalul Suceava. Reveniți, vă rog, la serviciu, preluați bolnavii, respectați procedurile, ne bazăm pe voi. Am mai spus-o și o să o mai repet. Medicii, personalul medical sunt în prima linie de apărare împotriva acestei epidemii. Este nevoie de voi. Există câteva probleme legate, evident, de procedurile de carantinare a municipiului Suceava și a comunelor din jur. Înțeleg aici că poliția, jandarmeria, în general forțele de ordine și cu sprijinul armatei își fac treaba în toate punctele de control. Vă rog, fiți fermi. Aici este nevoie de fermitate pentru a restabili rapid ordinea. Din informațiile pe care le am, locuitorii din Suceava și din comunele din jur au înțeles foarte bine miza acestei acțiuni. Majoritatea sucevenilor se conformează, dar forțele de ordine trebuie să intervină rapid, ferm, politicos, dar ferm, acolo unde există persoane care n-au înțeles care este miza acestor măsuri. Încă o dată, aceste măsuri s-au luat pentru protejarea sănătății sucevenilor și pentru îngrădirea răspândirii virusului. Fiți clari, fermi, faceți ordine, țineți ordine. Sucevenii sunt oameni care doresc să meargă lucrurile înainte. Este foarte clar că ne vom confrunta în săptămânile următoare cu situații complicate în Suceava, dar cu siguranță, așa ne spun experții, specialiștii și în alte zone. Și vreau în acest cadru să vă anunț de o măsură pe care am solicitat-o Guvernului României. În acest sens am avut astăzi mai multe discuții. Personalul medical, medicii noștri sunt linia noastră de apărare împotriva epidemiei. Avem încredere în ei, ne punem speranțele în ei, dar trebuie să fim foarte conștienți că pentru ei este o situație de stres major, este un pericol suplimentar la care se expun, avem așteptări mari de la ei și atunci, în consecință, cred că este corect să recunoaștem această situație și să recunoaștem, evident, că este nevoie și de un pic mai mult decât cuvinte frumoase. Deci, am solicitat astăzi Guvernului să identifice fonduri europene suficiente pentru a putea plăti un bonus lunar medicilor și personalului medical care lucrează cu pacienți COVID. Și vorbesc aici de un bonus consistent
de câteva sute de euro pe lună, cred că o sumă de 500 de euro pe lună pentru medicii și personalul medical care lucrează cu pacienți COVID ar fi un bonus onorabil. Am promisiuni din guvern, am vorbit cu premierul Orban, cu ministrul fondurilor europene, am promisiuni că în foarte puțin timp vor veni cu soluții foarte concrete. Trebuie să știți că mă bazez pe dumneavoastră toți, și autorități centrale și autorități locale din Suceava, să rezolvăm repede și bine această situație. Cum vreau să știți că am toată încrederea că autoritățile locale, împreună și coordonate de autoritățile centrale, vor rezolva problemele care apar și în alte zone. Este extrem de important să fim fermi, să reacționăm rapid, să dăm toate informațiile necesare specialiștilor, dar și populației. Vă solicit tuturor să aveți o comunicare rapidă, eficientă și transparentă. Vă doresc tuturor mult succes în acest demers extrem de complicat. Vă doresc tuturor sănătate și aștept foarte rapid rezultate pozitive, concrete din Suceava.